Prieteni. Mă de 2 ani nu contează. 11-12 ani. Întreabă pe mine, mă, 11-12 ani. Și mi-a râs el acum ca prietenul meu, ca bă, dar întreabă-mă pe mine. Bă, ce că amândoi am fost, uite așa am fost. Așa ați fost voi. Cel meu acum a râs. Bă, tu dacă ai fi fost Aia vreau să ajung. Aia vreau să ajung. Dar cu ce te-am luat în Pentru că râs? noi doi trebuie să fim, uite așa. Cu ce te-am luat în râs? Că în momentul când primesc un bip pe telefonul meu, imediat sun. Nu contează. Bă, poate să te îmbat ceva cu gică. O lua bătaie, iar umbla Dina după geacă. Avem ultima? Unde gică? Avem? Avem? colegul meu Cu ce nu te respecti, șmecher? Unde ai ajuns acum? Unde ai ajuns acum? Ajungem la... Elvis, cu mine de când ești prieten? Cu Nicu de 20... Nu. 30! Deci, cu Nicu ești prieten de când ați îmbătăsit bătaia? Nu, De 30 de ani suntem prieteni. De când am născut. Da, mă. Serios. Jur la mici, mă. Jur pe maternitatea mea. La mici, mă. Tu la mine? Da. Tu când te naști, mă. Că din, mă, iată. Zi. Cum poți să oprești să ia el bere, mă? Cum? Ți poftă când bea el lângă tine. Nu, Bă, Cristi, eu de-aia nu. zic că mi-aleg prieteni. Care nu-i prieten. Azi, Nicu, Remu și cu Ceau, uite imediat vin, da? Am copilărie, Da? cu Nicu am copilărie Nu, și tati. Remu. Că stai aici aproape de casă, da? Când vrea să bea, Dar ei mă iau spune. tot pe un becat. Bă, vreau să beau bere. Știu, că am vorbit, bine, am lăsat, da? Să bea fără mine, Mie mă. nu-mi vine, Uite, tată. imediat Când vine, zice tata. el, bă, Bine. beau bere, am oprit și am luat Bine, bere și am eu plecat. minte, papa. Ba, eu pot. Pot, mă, sau nu pot? Ce pot? Ce? Acum vorbeam. Băi, prostule, vrei să zic la ăștia? Eu am prieteni, mă. Ai prieteni tu? Tu ai prieteni? Stai un pic, scuze. Ai prieteni? Ionuț, așa-i? Bă, ești prietenul meu, bă, cel mai bun. Da. Ce mai faci, băgică? Ce mai văzut, mă, micule? Prietenul meu de beat. Ce notă am avut la franceză la Georgiu? 2 minus. 2 minus plus 4. 2 minus, fără plus. Ce că m-a ținut în școală. Dig, mă. Nicolescu, prezent! Că tu ești Gifrin. Bine, Era la ce la Hațec, îl striga pe ăsta, prezent, nu unde? A, e prezent, da, E pe la tot. Bă, unde al doilea, unde mai fie ăsta, că nu mai e, nu am văzut un an de zile, unde era cu nici... Bă, de câte ori te-am lăsat pe tine în câmp, mă? Bă, nu mai lăsat, n-am zis, nici n-am Dormează, n-am zis, n-am că-i făcut, nici nu m-ați Poate lăsat. te Te-am lăsat, bă! Gătește Te-am multe. lăsat odată, Ați auzit de mine că am zis că m-a lăsat de parc, că m-a lăsat că mi-a făcut. Nu. Eu Te bat. am zis că un prieten, mă, ce ca să spui? L-am lăsat în Am câmp. dușman, mă.